Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele, iar dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare săptămână postez un dulcinel nou. Gata, am capitulat, nu vreau să mai fac gustărele. Să revenim la dulcinele, mai ales că v-am rămas datoare cu o prăjitură pe care am făcut-o de anul nou, mă țin de cuvânt și iată, prăjitura mimosa. Plină de parfum și aromă de portocale, are blat însiropat, cremă pufoasă și aerată, un decor inedit, iar mai târziu în video vă povestesc și de unde m-am inspirat și de ce anume mimosa. Până una alta să începem rețeta. Veți observa pe parcursul videoclipului că folosesc anumite produse, de exemplu această emulsie de portocale, care mie place foarte mult pentru blaturi, este plină de aromă, sau că voi folosi acest tip de extract pentru creme, l-am folosit și în alte videoclipuri și mie îmi place foarte mult, sau dacă nu aveți acces la acest tip de produse, vă recomand această esență naturală, pe care o puteți găsi în orice supermarket. Este cât de natural se poate pentru un produs de larg consum, sau preferatele mele, păstăile de vanilie, fie în această formă mai ieftină, fie în această formă un picuț mai scumpă. Îmi plac foarte mult aceste produse, vi le recomand. V-am lăsat câteva linkuri în descriere unde puteți găsi câteva din aceste produse pentru a vă face o opinie. Și nu, acest video nu este sponsorizat încă. Începem rețeta. Vom hidrata 10 grame de gelatină în puțină apă. Nu știu, cred că am folosit 50 de ml de apă și am lăsat gelatina la hidratat. Între timp, într-o crăticioară am pus 2 ouă întregi, 130 de grame de zahăr, 40 de grame de amidon și am amestecat un pic. Am mai adăugat puțin zahăr pentru a dizolva cât de cât amidonul înainte de a pune și restul laptelui. Am folosit 500 de ml de lapte în total. Am amestecat foarte bine și am pus vasul la foc mic, mediu să zicem, 4-5 minute până când crema s-a închegat și arată așa. Este complet făcută. Am adăugat, cum am arătat mai înainte, extract de vanilie natural, 100%. Apoi am folosit acest tip de unt pe care eu îl prefer și pe care îl folosesc de fapt în toate prăjiturile în care folosesc cremă, 50 de grame de unt. Am pus în crema fierbinte și am amestecat bine. Apoi tot în crema fierbinte am pus și gelatina, dar înainte de a o pune în cremă am lăsat-o cam 20 de secunde la microunde pentru a se dizolva complet. Este sub formă lichidă, da, această gelatină. Apoi am adăugat crema într-un vas, am acoperit bine cu folie și am lăsat să răcească complet. Continuăm cu blatul. Am separat 5 ouă mari. Aici mă vedeți la viteza mea obișnuită, adică pe repede înainte. Albușurile la temperatura camerei, neapărat. Le-am mixat cu puțină sare. Eu folosesc sare roz de Himalaya de obicei. Foarte rar mai folosesc acea sare fină de masă. Bun, și am mixat albușurile până când s-au făcut o spumă foarte lejeră. Am adăugat 130 de grame de zahăr tost și am continuat să mixez până când a devenit o bezea lucioasă, foarte densă. Da? În continuare am adăugat 50 de ml de ulei și treptat, cu mixerul pornit la minim, am început să încorporez gălbenușurile, unul câte unul. Se pot încorpora și cu o spatulă sau cu o lingură de lemn, mie așa mi-a fost mai ușor, le-am încorporat direct cu mixerul. În continuare vom încorpora ingredientele uscate și anume 150 de grame de făină pe care am cernut-o pentru a evita cocoloașele, apoi am adăugat 40 de grame de cacao, o linguriță de praf de copt, o linguriță mai generoasă așa de praf de copt și am cernut ingredientele, apoi am încorporat aceste ingrediente uscate în amestecul de ou. Bun, aici am ajuns la partea interesantă. Am adăugat o linguriță de emulsie de portocale, aceea care v-am arătat-o la începutul videoclipului. Dacă nu aveți astfel de emulsii sau mi se pare scump sau nu știu, puteți să radeți coajă de portocală, cu răzătură fină, da, de coajă de portocală.
Bun, am transferat acest aluat într-o tavă cu dimensiune 25 pe 40 cm și am dat prăjitura la cuptor la 180 de grade Celsius fără ventilație timp de aproximativ 25 de minute. Ne ocupăm în continuare de fructe. 2 portocale mari le-am tăiat și le-am stors. Da? Am vrut să însiropez această prăjitură cu suc natural de portocale. Mi se pare mai sănătos decât siropul acela cu mult zahăr. Lăsăm puțin siropul acesta natural deoparte și curățăm 4 portocale. Le curățăm de coajă și de partea aceea albă și le tăiem feliuțe foarte, foarte subțiri. Le vom folosi mai apoi în montarea prăjiturii. Acesta este blatul, după ce s-a răcit și evident s-a copt, îl voi răsturna pe un fund de lemn, voi scoate hârtia și o să îl feliez, pentru că nu mă pricep să feliez direct cu cuțitul, îmi voi folosi joagărelul magic pe care l-ați mai văzut și în alte rețete. Chiar este magic, mă ajută foarte mult această ustensilă să feliez drept prăjiturile și să aibă așa un aspect cât mai plăcut. Nu le-am feliat pe jumătate, da? Am lăsat o parte mai groasă, aceasta de dedesubt, iar partea de deasupra, care este un pic mai subțire, am tăiat-o cu bulețe, destul de mititele, da? Și cât de cât uniforme, da? Cu bulețe, uitați. Acestea vor servi drept decor pentru mimoza noastră. Am promis că vă povestesc mai multe de unde vine inspirația aceasta cu mimosa. Mimosa, de fapt, este o floricică galbenă, în niciun caz maronie sau neagră. Prăjitura mimosa este, de fapt, de inspirație italiană. Este o prăjitură care se face în mod normal de ziua femeii, de 8 martie. Eu am hotărât să iau doar aspectul, da? Am făcut blatul de cacao, am folosit portocale. În mod normal, acest tort mimosa se face cu blat alb, da? Cu umplutură, nu știu, cu fructe mai deschise la culoare, cum e ananasul sau lămâia, în sfârșit. Îmi place foarte mult cum a ieșit, sper să funcționeze și să nu-mi iau mult hate. Facem crema în continuare. Am folosit 400 ml de frișcă lichidă sau smântână pentru frișcă foarte, foarte rece. Folosesc această marcă de foarte mult timp și vă recomand. Iarăși, mă repet, nu este o reclamă. Sunt produse pe care eu le folosesc des și care sunt de încredere. Bun, am adăugat 2 linguri și jumătate de zahăr pudră la această frișcă semi-bătută și am continuat să o bat bine, bine, bine până când, ia uitați cât de țapănă este. E super strong. Bun, pentru că această frișcă o vom incorpora în crema de vanilie. Vom face așadar un crème légère. Așa, un pic de franceză, crème légère. Am mixat 1 minut, 2 crema de vanilie și apoi am început să incorporez frișca. Nu știu, puțin câte puțin, nu o puneți pe toată odată, nu vă recomand. Sper să nu se taie, ambele trebuie să fie destul de reci, deci crema de vanilie trebuie să fie răcită complet, da? Pentru că vom incorpora o frișcă rece și după ce se incorporează frișca, uitați, arată senzațional, îmi plouă în gură, e magică. Bun, cât v-am povestit despre mimosa, am însiropat cu suc de portocale blatul prăjiturii, am adăugat frumos acolo feliile de portocală și acum punem această cremă lejeră și o întindem frumos și uniform. Apoi adăugăm ca decor cubulețele de negresă, cubulețele de blat, pe care le vom însiropa și pe ele pentru că nu vrem să fie uscate, nu vrem să fie așa o diferență mare cu blatul de desubt care este foarte însiropat. Și cu restul de suc vom însiropa aceste cubulețe de prăjitură. Nu vreți să știți pe lângă mine, ca de obicei, câtă forfotă, câtă zarvă, degetele băgate prin cremă și am zis ok, trebuie să împart din această pradă și cu cele 2 mimoze ale mele, așa că le-am făcut și lor un mic desert cu ce a mai rămas din noi ingrediente. A fost o experiență foarte de răbdare. A fost o experiență, răbdare pentru noi și răbdare pentru ele, dar a meritat pentru că prăjitura a ieșit superb. Este a doua oară când fac această prăjitură și cu siguranță nu ultima, pentru că este atât de delicioasă, are un gust atât de fresh, răcoritor, proaspăt. Suntem cuceriți total de această prăjitură pe care vă recomandăm din suflet.
Și ca de obicei vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Ne auzim și pe rețelele de socializare, mă găsiți pe Facebook ca Dulciuri ca la Oana acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele și până la următorul dulcinel de aici de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!